Am intrat din nou într-o zonă de tasting de brânză și este incredibil de plin. Dar ce frumos sunt îmbrăcate doamnele! Da, doamnele sunt Au o îmbrăcate costumație specifică. Practic, moara asta pe care o vedem aici, pe care o vizităm, este făcută pentru prelucrarea lemnului. Totul este mai mult așa de show, pentru că ele de prin 1888 au fost ușor scoase din uz și am ajuns în portul din Volendam. Acum ne-am urcat într-un feribot să mergem pe partea cealaltă. Ia uitați-vă și voi cum se dau oamenii ăștia în leagăn la înălțimea aia. Sunt niște delicatese, să zic așa, niște dulciuri de aici, din Olanda. Specifice, da. Aici este una dintre cele mai bine cotate pentru astfel de dulciuri. Bună dimineața din nou dintr-o zi ploioasă și mohorâtă, care sperăm că o să se finalizeze cum s-a finalizat și ziua de ieri. Astăzi, după cum v-am amenințat zilele trecute, o să mergem în zona aceea de lângă Amsterdam în care sunt morile de vânt. Într-o zonă emblematică. Așa că haideți să vă luăm cu noi. Pentru o super experiență. Zans Museum. Am văzut aici că există bilete pentru mai multe mori, să le vizitezi, sau doar pentru una, sau doar pentru... Uite, se vede de acolo. Muzeu. Ce mari sunt. Wow, cât de tari sunt. Și poți și să le vizitezi în interior. Da, îți alegi. Adică nu doar să o vezi așa exact, din exterior. Am intrat din nou într-o zonă de tasting de brânză și este incredibil de plin, incredibil de multă lume, mult mai multă decât a fost în Amsterdam, acolo unde am intrat noi. Gusturi diferite și aici, am gustat câteva tipuri de brânză. Dar ce frumos sunt îmbrăcate doamnele! Da, doamnele sunt îmbrăcate. Au o costumație specifică. După ce am văzut un mic filmuleț despre moară, mergem să vedem ce face moara. Practic, moara asta pe care o vedem aici, pe care o vizităm, este făcută pentru prelucrarea lemnului. Și se pare că face pe mai multe dimensiuni. Vezi? Da, mai lată, mai puțin lată. Uitați, astea sunt fierăstraiele cu care se taie lemnul, cred că în partea de jos. Și aici se taie pe diverse mărimi. Asta e o mărime aici, acolo este o altă mărime. Dacă vreți să știți cum s-a făcut această moară și vreți și voi să faceți, asta este schița, da? Deci să o prind cât mai bine, să vedeți toate măsurătorile. Și mai e una și aici, ca să vedeți baza ei cum a fost făcută. Aici pică rubricușul, da, care se face de la tăieturile de lemne din partea de sus. Din câte înțelegem, tot ce vedem astăzi în morile astea nu mai sunt practic funcționale. Totul este mai mult așa de show, pentru că ele de prin 1888 randamentul lor era destul de mic. Au fost ușor
scoase din uz pentru că era mult mai bine să faci astfel de prelucrări cu mașinării pe abur și costul de mentenanță al acestor mori de vânt era unul mult prea mare și nu se justifica. Foarte frumos, la mori chiar ne-a impresionat. E o experiență inedită și rar trăită pentru că nu prea ai așa ocazia unde să te duci să vezi astfel de mori, cu atât mai mult cu cât aici este și un complex, cumva, adică e o zonă unde sunt mai multe muri unele lângă altele și face experiența asta mult mai faină decât când vezi doar o moară așa lăsată undeva. E foarte frumos, adică eu n-am văzut niciodată o moară, o moară în sine și cu atât mai mult o moară atât de aproape și să mai zic să și intru în ea, chiar foarte tare. E bine că măcar s-au gândit să păstreze totuși locul ăsta ca un muzeu unde să poți să vii să le vezi, pentru că dacă le desfințau pe toate, nu mai aveai de unde să știi cum era și ce era odată. Și ce mai îmi place foarte mult aici la ei este și experiența asta cu brânza. Și aici tot la fel poți să încerci brânză. Și peste tot, de altfel, o să ne ducem acum într-un alt orășel, unde este foarte cunoscut pentru brânză și mi se pare foarte tare, adică e o brânză total diferită și la gust și la aspect. Și prin faptul că ei pun foarte multe condimente și lucruri în interior. Le amestecă, da, și cu alte lucruri, dar dincolo de faptul că le amesteci cu altceva și creezi un gust diferit, și brânza în sine, brânza simplă, mi se pare foarte gustoasă și de multe feluri, multe tipuri de brânză. Mi se pare incredibil că încă sunt case ale oamenilor care locuiesc aici. Adică inițial n-aș fi crezut că sunt casele unor oameni, aș fi crezut că, nu știu, e ceva cu ele sau maxim sunt ale oamenilor care se ocupă să aibă grijă de loc, dar nu, scria că e zonă privată, erau semne cu... Să taci din gură. Da. Deci, cel mai probabil, da, oamenii au avut casele aici întotdeauna, de pe vremea când erau morii. Deci, acum că între timp s-a făcut un muzeu, asta nu însemna că sunt ridicate pe sus casele. Dar este foarte așa să ai casă în muzeu, adică... Interesantă chestie. Și îți dai seama câți oameni trec pe lângă casa ta să ți-o pozeze, să ți-o filmeze. Interesant. Practic, muzeul acesta, nu știu dacă v-am zis, dar este gratuit. Adică nu plătești decât dacă vrei să... De fapt, muzeul. Ăsta de aici, din spate, este muzeul, care este contra cost, evident. Dar cred că nu intră mai nimeni, sincer, în clădirea asta, că nu are așa o relevanță. Văd câteva persoane care intră acum. În orice caz, tot ansamblul de mori și tot ceea ce poți să vezi din exterior este cu intrare gratuită. Tu, dacă vrei să vezi morile cum arată pe interior, atunci plătești 7,50 € de persoană și intri și vezi moara respectivă. În rest, tot ansamblul de mori și tot ce am văzut noi, mai puțin moara în care am intrat, este gratuit. Am ajuns și în localitatea sau satul Edam, care se pare că este un orășel mai liniștit. Și acum facem un stop la mâncărică. Da, și după ce am terminat de mâncat, am zis să ne plimbăm puțin prin acest sătuleț, care este foarte diferit. Sătuleț. Sătuc, săticel. Sătuleț. Sătuleț. Care este foarte diferit. Vedeți cât de apropiate sunt casele aici și au un stil puțin mai diferit. Ne plimbăm pe aici puțin. După care astea mergem... sunt mai mici, pentru că mai erau și unele unde era canalul și erau mult mai mari. Aveau și curte la canal, practic, și curte și vedere. Dar oricum e frumos, e așa cochet și liniștit. Mai miroase pe aici, pe acolo animale, deci oamenii cresc animale. Dar nu știu unde, poate în spatele caselor ăstora. Au și curți interioare. Și după mergem într-o altă zonă, tot cumva lipită de acest sat, orășel, sătuț, sătuleț. Sătuleț! Ce pod interesant. Vezi, pare că e din ăsta retractabil. Sau nu? Păi e. Uite acolo. Sau da, era. Uite, da. Ba, nu, e, că uite, încă cred că gestionează... Da, ce tare.
Pe aici probabil trec și vase mai mari și Mamă, este dar un ce pod mare care e. se retrage. Se retrage, se închide. Un alt muzeu de brânză și în acest oraș, care este recunoscut pentru brânză. Deci de nu am mâncat la brânză, de m-am săturat. Și acum am mâncat focaccia aceea cu burata. Stomacul meu e plin de brânză. Uite, tot așa cu pesto și cu... Da, eu oare sunt curios dacă e la fel. Încercăm. Hai să încercăm și aici. Dar cum l-am luat noi pe ăla roșu, nu e. N-am mai Nicăieri. văzut. Da, nicăieri. A, uite. Ba, e aici. Și uite, e chiar mai ieftin. Noi am dat mult mai mult. Dar nu știu dacă are și basil. Nu, E la fel. e mai bună la pe care l-am luat noi. E mai cremos, e altcumva. Deci tot mănânc brânză. Ca să vedeți și voi. Uite. Vrei să încerci? Dacă îți place, luăm. Ce e asta? De cercăm. Ceva dulce. A, este cu zi, Peanut. curmale. Ah, Wow, e foarte dulce. dulce rău. Curmale, vrei să gusti? Ia. Nu e rău, dar curmale și ceva semințe. Da, deci mie nu mi-au plăcut astea așa de mult de aici. Mi-au plăcut cele din Amsterdam mai mult. Nu știu de ce. Și am ajuns în portul din Volendam. Acest oraș, Volendam, este de fapt lipit de orașul Edam pe care l-ați văzut în imaginile de mai devreme. Și aici avem de fapt un lac. Diferența este că are port și practic de aici, dincolo de lac, este expunerea către Marea Nordului și diferența o mai face și faptul că sunt ceva mai colorate casele. Nu sunt doar cărămidă, au partea de sus o culoare, de obicei verde. Am văzut că predomina, dar să vedem cum e și pe aici, prin centru, poate e un pic mai diferit. Acum ne-am urcat într-un feribot să mergem pe partea cealaltă. Mergem în zona de nord și feribotul e gratuit. Bun, am ajuns și în zona asta de nord. E în sine un cartier mai nou, după cum se văd și clădirile. Deci, eu cred că sunt mai multe lucruri de văzut. Timp să ai și picioare. Să le vezi pe toate. Da, am fi vrut să mai luăm biciclete, să putem să mergem mai repede. De exemplu, în Utrecht găseai și biciclete din astea de la DOT, cum e la noi trotineta de o iei, o scanezi și pleci cu ea, așa ar fi fost și aici. Dar se pare că în Amsterdam nu este firma asta. Ce am văzut aici în Amsterdam, sau ce n-am văzut, mai bine zis, n-am văzut trotinete. Ia uitați-vă și voi cum se dau oamenii ăștia în leagăn
La înălțimea aia. De ce-i face asta? De ce-i face asta? Am făcut un înconjur și acum ne întoarcem pe partea cealaltă. Și acum prindem și noi vedere la apă. Acum ne-am luat niște strap waffles, se numesc. Sunt niște delicatese, să zic așa, niște dulciuri de aici din Olanda. Specifice, da. Eu e a treia oară când le gust. Am gustat odată la hotel, odată când am fost astăzi la Mori și acum le gustăm de aici, dar aici este una dintre cele mai bine cotate pentru astfel de dulciuri. Și fata din spatele nostru le pregătește acum pentru noi. Vă zicem cum sunt. Mie mi-au plăcut foarte mult toate variantele, indiferent de cum au fost mai ieftine sau mai scumpe, dar acum vedem cum sunt astea. Cam așa arată. Ar trebui să fie puțin crocante și înăuntru să aibă un fel de caramel. Ia să vedem. Cum sunt astea față de celelalte de la hotel pe care tu le-ai încercat? Moi. Sunt Și noi? mai bune. Și mai puțin dulci. Ia să vedem. Le divide, si può dividere. Părerea mea, Nu zice că acolo erau mai bune. că erau mai bune acolo, unde am dat 3 euro. Dar stai să vedem, că poate nu am ajuns la zona asta. Ne-ai ajuns tu la zona asta de caramel. Cum? Uite. Sunt foarte bune. Acum e mai dulce când ajungi în zona de caramel. Nu știu, sincer, parcă celelalte. Da, gândește-te că aici ești în oraș și automat prețurile sunt mai mari. Da. Unde am fost înainte, era mai ok totul.